Salutare! Azi o să ne jucăm Roblox. O să ne jucăm mai multe jocuri. Întâi o să începem cu ăsta. Așa. Așteptăm să se carce. Și asta este EDI, linie jos, LILIANA, așa mă cheamă, EDI, linie jos, Liliana. Cum s-aude să scrie Liliana? Până acum m-am jucat ieri, off camera, și acum ieri am luat cea de-a doua zonă. Stai să mă fac. Apesi doar o dată și lași așa. Și o să faci mulți bani. Bine, da. Eu mai am încă un cont pe alutații și mă cheamă EDI, linie jos, mardare. Da. Da, și uite la veți, e pește. Dacă nu știți cum am făcut unul ăsta, uite, aveți aici un lacăt, puteți să descuiați, adică când dați trading, o să-ți apară și poți să-l dai la altcineva, dar dacă îl pui așa, nu o să poți, nu o să-ți apară. Și ăla 1 este aici, dai pe Echan și îți dă 300 așa, ca să fiu la 2, că eu am dat primul. Și primul te costa 1000. Acum nu înțeleg de ce nu pot pe tot ceilalți. Așa. Și aici pe cod, nu știu, dar nu merge. Că dau pe cod. Dau secret pet și nu-mi dă. Ia să pun eu crepet. Am zis F-R-E-E-P-E-T. Repet, așa. Măți. Aici nu putem să luăm de aici, că costă mult. Nu am pe deloc. No. Aici nu sunt cel mai bun de pe server, dar sunt pe locul 4 de pe server, nu se poate. Adică de pe server, cine se joacă pe se joacă toți ăia putuși, poate să și eu mai departe.
Până acum eu n-am ziua a doua. Dar să mă duc repede aici. Că eu pe alul tatăl meu am până la ultima zonă și ultima zonă ai niște peți colorați. Dar nu se termină acolo, mai continui, dar după aia nu știu dacă mai sunt planete dacă continui. Dar sunt nori și tot trebuie să urc. Nu, de ce nu pot să așa? Uite, pe mine mă cheamă Ediliana, vedeți aici. Asta văd. Stați liniști și nu o să mă rămân în jocul ăsta. Nu o să las pe mine de ce. Deci de acolo nu iau, dau doar trag și îmi zic dacă vreau eu, că de exemplu ăsta. Nu dau pe ăsta, nu. Trebuie să vedem și cum îl chemăm. Trebuie să țin minte cum îl cheamă și după aia îi dau numele la el. Uite, cum e așa. Ce vrei mă să am? Dă-mă și mie ăsta să am. Îmi dau numai căcaturi. Dacă ăsta de Valentine Day, eu nu l-am pentru că îmi dă pe dat, îmi dă pe astea, îmi dă pe ăsta. Ok, eu nu știu, ready și eu. Asta mi se pare că e bun. Bine, măcar mi-a dat forțoși, dar... Așa, și acum scot ăștia. Vezi? Uite, eu i l-am dat pe ăsta, dar l-am tot aici. O să-i blochez pe toți. Bine, doar pe ea care sunt forțași. Așa. Nu, pe ăsta, dar asta e degeaba. Și o să le dau bloc la toți. Deja bloc. Băi, nu sunt. Îi blochez pe toți. Și după aia să vedem dacă o să-mi ia din peți, că am acum 17 din 160.
Gata, am făcut tot. Acum fac 3000. Bine, da. Făceam cu 4000, da. Mă, dă Samsung-ul. Îmi place muzicuța. E frumoasă. Ce să mă uit, calitate nici măcar nu m-am luat. Că nu am văzut așa. Am zis și tu că da, ăștia de aici sunt degeaba. Numai dacă îmi pică de la care nici măcar nu știm ce e. Dacă îmi pică de la comun, de la... Sunt plac. Pe bune, spas bulă. Du-te, mă, otuți, am primit încă un tot așa. Doamne, ființească Domnului! Vezi că n-am uitat să schimb de joc. Dacă o să cad, o să schimb de joc. Bine, nu schimb de joc așa fac eu. Schimb de joc că am jucat prea mult timp. Asta s-a făcut. Nu. Așa. Și acum îmi dau leu. Trebuie să dau add friends la ăștia, că eu n-am pe nimeni. Deci. Da, să am butobuți. Și dau leu. Așa. Deci acum o să ne jucăm. O să fac arabala între Pet Simulator și Piggy. Arabala, portocala, cine i-a furat? Da? Nu. Asta joc. Băi!
Unde te duci, mă, naibii? Ăsta. Da. Aoleu. Nici măcar nu știe jocul ăsta. În același timp nu am prea mult net. N-am cam deloc. Bine, da, mama e are, pentru că... Așa. Chiar logic. Eddie. Pisica mea o chemă ok. Ce vrei, mă? Ce aveți, mă, de nu dați? Bă, sunteți pocăiți sau ce? What? Bă, ăștia sunt pocăi. Bă. O să mă joc Piggy. Piggy! O să fiu răbăsul să răbăsul. Bine, dar nu să fiu numai eu. Dați liniște. Dați liniște. Aoleu! Play. Chapter. Eu aleg pe la chapter 2. Și player. Bine, toată lumea a ales că sunt doar 3. Și cei 3 au ales. Asta e că player înseamnă... Nu, eu sunt... De ce eu? De ce eu? Eu nu știu să vorbesc engleză, da? Mulțumesc, pa. Ce vrei, mă, monster? Păi logic că eu o să fiu. Răutatea pământului. Sunteți copilașii mei. Este ca un fel de zilă, numai că este Piggy. Vine Piggy la voi. Fotoți, unde fugi, băi?
ce rușine să fie din ăsta. Băi, că asta mă uită jur. Bă, futi! Ce mușor! Glumești cu mine. Nimic! Aoleo, se blochează. Minunat. Ok. A, da, mă joc ăsta. E boi. Pues, l-am și eu pe Edi din jos martare. Sunt miliardar. Cred că sunt pe locul 2. Nu știu, dar am foarte mult. Lol. Sunt ierun. Ca de obicei că dacă am intrat. Bă, dă-mi bol mașină. Bă, îmi dai bol mașină? Ce? Dai să și că știu să joc. Dar să blochează și asta. Fiera să fie. Hai mă, ieși. Ieși, mă! Doamne, așteptam ziua de mult. Am apăsat leag de mult, că e minunat. Dar minutul ăsta e minunat. Ce? Bine. Oi, cam cu atât acest episod. Nu uitați să vă abonați, să dați like la Huhulea Lenuța și ne vedem. Pa!